Capră? N-ați tot grăbit? Ce zici, capră? Dar chiar să aud. Dar fi să pleci, aș crede că nu te mai întorci. Dacă pleci pe drum de piatră, nu mai vii niciodată. Deci era una, când eram eu Ce-i tânără, pus? Mihaela, nu Când eram tânăr fecior. Pușca și cureaua. Ia uzi cum a zis, n-a zis pușca și cureaua. Brâu și cureaua. Mai aproape microfonul. Ce nu mai tare? Ce să fac, cum să spun că lipsești, fiindcă tu ai ales ce vrei tu. N-am știut cum să spun mai mult. Secund și secund, Nu s-aude vocea lui. și acum te-aș avea un cântec din-o zi, ți-aș da toate când vei.